Aoleu, pe care l-au băgat cu aia, ăla la prim. Nu-i clau ăla care... Dacă dai tu Dănuțu, nu-i clau de ăla care s-a luat atunci pe YouTube. E clau, ăsta e altul. Și sujei pula, hai, te-am înțeles. Și-a băgat omul să-mi bag pula mea că te minte, iau. Ce ură faci? Eu ți-am zis că moldovenii ăștia de peste Prut îmi pagă foamea prin stomac. Au niște bătăi în stomac de linguri să-mi bag pula dacă te mint. Că nu, emigranții ca emigranții, dar ăștia aleargă foamea, măcar la ăștia le mai dăm și noi ceva de mâncare, dar la ăștia pula le dăm. Hai, băi, frățior, fii atent aici, ce fratele tău, pe ăsta hai să dură în vorbă cu mine, adică îl pun lângă un copac, e fix ca el, înțelegi? Ăsta n-are, înțelegi, dar el acum se cap și zice, bă, ce vorbesc ăștia? Despre ce, aoleu, când aude de mâncare, zice, aoleu, vin jandarmi. O pus să cu ea pe acolo, că-i poate ea pentru mâncare să vezi-l băi, ce pula mea te iei vorbă în gură cu Aurel Vlai, cum mă mâncam ei pula toată, sclavule. Tu nu vezi că ți-eți om, de câte ori îl bași tot îți ieți. Bă, de asta își bag în globă. Iată în ce-și bag antere, sună asta. Dar nu ți-ai activat, nu-ți dau ceva să activez. Tu aveți rând la vorbă, chis, dar mă voastră. Eu, Dănuțu, zi, pidaras, că înțelege el ce e. Dacă nu, stai așa în italiană cum era, putana. Putana, înseamnă Statul, o, să-l băgă. e homosexual, se sapă singur în cur cu puli. Și-am zis eu, mă, bă, nebunul, auzi? Bă-ți în pula mea, uite cât s-o băgat. Băi, Băi, prietene, mai ai mult. Nebunul. Ia uite, bă, ia tași, bă, Andrei, ia tași, bă, ia uite, l-am sunat pe Ion Andoni, îl vezi? Aia să-ți bați pula de el, dacă răspunde. Băi, vrei să-mi bag pula și de tine și de el? Ce aveți, bă, nebunilor? Ce faci? Ce, mă, neni, ce, mă? Bă, îți venind pe cur pe gură. Da, așa, ia-l la bătaie, se trag la mâini amical și în deplasare. Ia-l în deplasare, ți-am zis. 4-1 pentru noi, am bătut cu 4-2. Să ieși în bapula peste măta în casă. De ce ești prost vorbă în cursit? Ia uite pe cine mi l-a păcat. la măta, e închis de la măta, drept în centru, măta închis de. Lângă lipic acolo. Dacă vede, e pinocul, scău pe măta și uite pe pinocul acolo, vrei să vezi că închis de măta. Nu-și dă seama ce ăla, zice în pula mea că e turnul Eiffel, tu ești nebun. Pula lui măta. Stă pe el că moară măta, Dănuțu, frățiorul, dacă te mint, când văd acolo ce scrie și căcaturi din alea, zice, băi, să-mi bag pula ce hieroglifă făcut români. Pula și de proastă măta. Bă, taci, bă, și tu te-și plătește internetul, tu nu vezi că vorbești la cu mine. Amărăște. Furlană-i. Nu vezi. Le băgați? Sărac. Ridicat? Taci, bă, nu vorbi cu în reloare cu mine. Nu, este.
Și pula mea se ogluștește tot să fac. Nu mai vorbi, nu mai veni în conferințe să vorbești în lac, ai înțeles? Bă, ta, de obosit, sărac. Ce aveți, mă, aici? Ce, bă? Culcă-te, bă, du-te, bă, ai și tu ani și vii în conferințe, bă. Ai și vii pe aceea așa să vorbești. Ei! Bă, nebunie, De la- Bă, de nu, da, dar lasă-l pe punct pe Marius, lasă-l în pace, că nu-i vorba de Marius, mai e vorba de trompetele astea. Lasă-l pe punct. Eu știu de punct în pula mea, când o punea pe sorță, avea 14 ani, sorța 13, 12, 10 ani, pula mea cât avea, și o pusese pe sorța să stea la mine. Fii atent, o băgat-o cu mine pe meeting ca să câștige el valoare, să stea și el în contă cu mine în pula mea. Băi, chiar așa de obitor. Taci din gură în pula mea, lasă-l pe ăsta să latre. Hai, băi, săracule. Ești în trag la mâini. Zi. Săracule, ce ai făcut? Nu mai vorbești acum. Eu Băgați-i vorba în sânge și în gură de la să fie. Băi, eu sunt Da, patru ce mi-ai mă, zis, taci. băi, eu sunt vârful în gura ta să fie. Băi, taci, ce aude măta, pidarasule, o fut pe dânsa din chez, da, mă. Aia un buș la tine, n-auzi odată. Sau vrei lăiv? Ești prost? N-auzi ce spun, că o fut Ei, pe să măta zic și alea. nu Vezi, mă jări. alea, pula mea, de așa cu te amo, cu dintre alea. Nu-mi place să vezi bărbații, să știi. Eu Exact. E că te-am zis. Nu ăsta, păi, da, și prima oară, fii atent, că nu. Băi, nebunule, știi ce a zis prima oară ăsta? Băi, zis la băieți că mă nu cure așa din prima și mă doare, mă ustă, pula mea, hai prima oară în cure să văd cum e. Eu dat de gust după aia strup, eu ce arăt. Dar nu îl bagă mățea, că l-a forțat taxa să devină vedetă, cică. Spornă ăsta. Bă, Hai puțin. Pornhub. Nu, că el dintre alea în pula mea, el știe decât dintre alelalte. Acolo la un dintre ăla, cum se numește, mă, un jigbank. ce-ți gabi? Pula mea îi dau unui șef, după aia îl pune la... Deci, Din chez, da, măti, cu glas și al de păsării. bă, ce pula mea, bă, ești nebun, bă, Dănuțu, că lui ăsta lui dă măsa banii în mână, că-i fură băieții pe stradă, că-l bate, îl fut în cur și după aia se duce așa ca... Zice după aia, când se duce acasă la măsa, îi zice, băi, petardă mică. Așa îi zic băieții pe stradă, asta e pocnitoare. Pocnitoare dintre aia face puc-pof. Hai mă, unde-i? Pripoasă-le. Unde mă, pocnitoare? Nu cu măsa, eu cu el am ce am, dar are o soră cică bună, din câte am aflat acum. O bag și eu. Se mai face alta. O nepoată dintre aia. Sau un nepot, pula mea. Dacă ajunge nepot ca mine, deci golan și vagabond să-ți ajungă nepotul, e clară treaba. Duce la mult. Dar, în fine, zi, o futem și noi pe soarta. Hă? Mă bag. Eu mă bag. Pula mea mării pe acolo. Mi-aduce. Ăsta nu mai zdrem să aduce aici. Coaie, mai să-mi bag. Deci, tovarăși de-ai mei, fii atent, până acum am băgat vreo 3 tovarăși care am la prieten, pula mea, nu mă iau de ei, dar el tot prost o rămas. Tot el își ia bună în gură. Mă, tai zice. Nu, că ăștia pe care îi bagă el acum, ci că să-l fii atent. Băi, pidaroasă, Nu, dar plătește în listă la știi pe mine, ce sau îi nu bagă? Fii atent aici, că eu dat lui Maxime, auzi, Dănuțu.
de ce îi bagă? Că eu da lui Maxime și ce zice? Gata, intră acum și dă Maxime la băieți. Păi stai mă, pizdă, are și șlap săgețile tale. Bă, Că dar vă voi fac ce să vă înjurați? Că vă băgă ăla în conferință?